Eu așa m-am zăcălebit deja. Mă doare fix în pix, cum s-ar spune. Wow! Majoritatea parlamentară nu va permite ca acest parlament să fie dizolvat. Igor Dodon se comportă ca un copil mic. Mare tâmbălău s-a mai întâmplat și săptămâna aceasta în politica moldovenească. Maia Sandu ar putea dizolva parlamentul în următoarele zile. Igor Grosu nu a devenit prim-ministru. PSR Meșor au fugit din parlament. Au anunțat apoi că se căsătoresc încă o dată și îl vor în fruntea guvernului pe ambasadorul Republicii Moldova la Moscova, Vladimir Golovatiuc. Un profesionist curat ca lacrimă. Dodon promite că nu va fi dizolvat parlamentul, iar socialiștii Șor și Candu au votat o declarație comună prin care declară că nu vor anticipate. Că noi toți suntem de la o mamă. Usatăi s-a vaccinat cu Sputnik V-ul rusesc în Dubai, iar deputații lui Șor, Jardan și Ulanov, au scăpat de reținere și pot veni în parlament bine mersi. Dați să lăsăm puțin răutatea. Despre acestea, dar și despre alte informații, discutăm în cele ce urmează. Știu că aveți puțin timp la dispoziție, așa că să nu-l pierdem degeaba. Iar dacă vă place ceea ce fac și vreți mai multe astfel de materiale, puteți să mă susțineți pe patreon.com/nicolaechicu. Le mulțumesc noilor mei patroni, Nicolae Timco și Oleg Plopa. La începutul săptămânii, Curtea Constituțională a declarat constituțional decretul prin care Igor Grosu a fost desemnat candidat la funcția de prim-ministru. Dodon repede s-a jeluit că această decizie este gravă, că magistrații deja fac jocul președintelui, că țara devine cică prezidențială, de parcă nu el voia țară prezidențială. Я с вами согласен. Поэтому я предлагал, что нужно поменять конституцию и переходить на президентскую форму правления, либо парламентско-президентскую. Я не хочу полномочий для себя, потому что я думаю, что мы выиграем эти выборы. И это будет последний мандат президента в моей жизни, потому что два раза нельзя. Ну, два раза один за один, больше нельзя быть президентом. Но эту проблему нужно решать. De fapt, toți constituționaliștii au spus din start că decretul va fi constituțional. Eu cred că este o greșeală că noi din nou ajungem la Curtea Constituțională. Da, mulți credeau că deja va fi un guvern funcțional care va lupta cu pandemia, care va scoate țara din izolare internațională și care va aduce vaccinuri în țară, iar apoi va fi organizate alegeri parlamentare anticipate pe care le așteaptă o țară întreagă. Sau la să facă alegerile în oficiul de partid APAS, dar la sigur nu face alegeri în Republica Moldova. Pe 25 martie, Grosu a venit în Parlament pentru a-și prezenta programul și a cere deputaților votul de încredere. În cadrul ședinței s-a întâmplat ceea la ce s-ar fi așteptat doar politicienii de pe malul Bâcului. Eu așa m-am zăcălebit deja. PSRM și Șor au părăsit ședința, iar guvernul n-a mai ajuns să-și prezinte programul din lipsă de quorum. Noi nu dorim să participăm la acest joc și fracțiunea socialiștilor va părăsi sala de plen. Oamenii mor, noi nu avem vaccine și părăsim ședința aceasta. Vă mulțumim și succese! Așa grijă mare au avut unii de vaccin, că nici nu au pus în bugetul de stat, măcar nu au pus pentru acest an un leu pentru procurarea vaccinului. Așa grijă și așa se dau peste cap unii despre grija vaccinării, deci populației. Dodon nu a vrut țăriște să-i lase în Parlament pe socialiști și pe șoriști, pentru că mulți dintre ei ar fi votat pentru Grosu din frica de anticipate. Și i-a alungat din Parlament pentru câteva minute. Nu era niciun risc o să voteze cineva pentru Grosu. Dodon a venit în Parlament și și-a pus în jurul lui toți deputații socialiști, anunțând că el vrea în continuare un guvern condus de actualul ambasador al Republicii Moldova în Federația Rusă, Vladimir Golovatiuc. Priviți știrile! Peste câteva minute, majoritatea Dodon Șor s-a reîntors în Parlament și au anunțat încă o dată că fac nuntă. Oamenii ăștia în viața lor nu au construit nici o poiată la țară pentru găini. Că ei sunt o majoritate și îl propun pe Golovatiuc. Majoritatea parlamentară absolut formalizată reiterează suportul pentru candidatul înaintat pentru funcție de prim-ministru, domnul Vladimir Golovatiuc. Bez rezultaten! În paralel, toate partidele au făcut briefing-uri de presă în care și-au arătat indignarea față de eșuarea investirii guvernului Grosu. PAS spune că dacă era să fie votat Grosu, atunci își asuma guvernarea. De la o bucată de vreme au tot strigat că vor guvern pentru că situația în țară e foarte complicată. Iar atunci când a apărut posibilitatea unui guvern responsabil, au pus coada între picioare și au fugit. Acum vreau să-i întreb pe deputații PSRM, cum poți să-ți bați joc de propriul electorat
ținându-te de mână cu o gașcă de bandiți pentru a le salva pielea. Igor Dodon se comportă ca un copil mic care și-a pierdut toate jucăriile, bate din picioare și nu-i pasă ce se întâmplă în jur. Platforma DA e supărată și îl învinuiește pe Grosu că a vrut să mimeze procesul pentru a fi organizate anticipatele. Cu la distanță de 10 minute au ieșit două forțe politice și au spus că ei nu participă, că ei nu știu ce. Și cu 5 minute înainte de ședință s-au apropiat de mine candidatul de semnat și a zis că fracțiunea PAS nu votează propriul guvern. Candu a zis că îl doare fix în pix. De ce crede Grosu? Mă doare fix în pix, cum s-ar spune popular, de opinia lui Grosu în privința lui Andrian Candu. Wow! Iar Filip nu mai vrea să asiste cică la aceste spectacole. Partidul Șorca, de obicei, susțin în tocmai ideea socialiștilor. Vă interzicem să vorbiți despre Ilan Șor, despre Partidul Șor. Apropo, despre conflictul dintre PAS și Platforma DA, Slusar susține că Grosu i-a zis în cadrul ședinței că PAS nu va vota investirea guvernului. Inamagemanabil. Grosu, în cadrul unei emisiuni televizate, a zis că este adevărat, întrucât din ceilalți deputați puțini au anunțat că votează și astfel guvernul nu ar fi fost investit. Timp pentru discuții nu prea am avut, pentru că trebuie să urmărim ce spun ăștia. Una au spus că boicotează, nu votează, nu participă, alții au spus că nu votează. Da? Și am mers în plen să-i vedem. Într-adevăr, se întâmplă lucrul ăsta. Am văzut că toți intră în sală. Uh-huh. Da? Da, eu m-am apropiat de coleg și am spus că în situația asta e posibil să nu avem există probleme în fracțiune. Experții în drept constituțional susțin că PSRM și Șor aveau obligația fundamentală de a respecta Constituția și de a asculta programul guvernului Grosu, candidatura căruia a fost declarată constituțională de înalta curte. Părăsirea ședinței a fost o acțiune planificată, iar sancțiunea în acest caz se manifestă prin dizolvarea Parlamentului. Astfel, Maia Sandu poate procede la dizolvarea Parlamentului. Ei nu s-au prezentat în mod intenționat, așa. Au declarat lucrul acesta că ei nu participă la dezbaterea programului, deci este o atitudine care trebuie să fie înregistrată în stenograma ședinței Parlamentului și asta este un motiv, o circumstanță foarte clară că prin această acțiune, de fapt, 53 sau câți acolo deputați au acordat vot de neîncredere, adică nu au investit guvernul constituțional propus pentru examinare în conformitate cu articolul 98 alineatul 3 din Constituția Republicii Moldova. În această situație intervine articolul 85 din Constituție, în conformitate cu care alineatul 1, că Parlamentul poate fi dizolvat dacă nu formează guvernul sau blochează activitatea timp de 3 luni de zile. Pentru a se asigura că Parlamentul nu va fi dizolvat, vineri Alianța PSRM Șor a votat o declarație comună prin care se opun dizolvării Parlamentului. Solicităm votul dumneavoastră pentru aprobarea proiectului de hotărâre privind declarația Parlamentului Republicii Moldova cu privire la dezacordul dizolvării Parlamentului. Disperarea este atât de mare încât nu doar că s-au căsătorit a nu știu câta oară, dar se mai și sărută sărmanii în plenul Parlamentului. Alături de ei au venit și deputații lui Candu din Pro-Moldova pentru că nu le ajungeau voturi. A fost un sărut mai mare. Dodon Șor Plahotniuc. Cu 54 de voturi a fost aprobată această declarație. Noi înțelegem foarte bine subtextul acestei declarații și cetățenii Republicii Moldova la fel. Partidul Socialiștilor, care a compromis definitiv lupta împotriva pandemiei și conducerea Republicii Moldova împreună cu alte componente ale acestui Parlament, își dorește împreună cu o grupare criminală Șor și cu transfugii unei alte organizații criminale Plahotniuc. Noi toți suntem de la o mamă și mama aceasta este de o calitate mai... Să conducă mai departe Republica Moldova. Oare nu au trecut 3 luni de la demisia domnului Chicu? Oare nu au fost 2 încercări eșuate de a investi un guvern? De ce mai este nevoie ca dumneavoastră să fiți de acord cu dizolvarea Parlamentului? Cât o să mai țineți țara o static? Mă doare fix în pix, cum s-ar spune.
Maia Sandu a anunțat ulterior că invită încă o dată fracțiunile parlamentare la consultări, așa cum prevede Constituția, pentru a discuta despre dizolvarea Parlamentului. Șor și PSRM au anunțat că nu se duc la întrevederea cu președintele pentru că este tare mult de lucru în Parlament. Credem că totuși aceste consultări poate să fie deprisos. Aduc la cunoștință, doamnei președinte, că astăzi sunt lucrările Parlamentului. Este ședință ordinară, avem o agendă care va dura mult peste ora 15:30, de aceea solicităm președinției ca să numească altă dată a consultărilor. Doar că pe la ora 13 ședința a fost închisă temporar pentru că erau doar 44 de deputați în sală. Ori masa e lungă, ori nu trebuie dat drum. Eu sunt de acord, eu sunt rezistent. Nu trebuie dat drum, eu sunt rezistent. Apoi, pe la 16:30, s-au dus toți acasă, ședința a fost închisă definitiv. Adică ei, oamenii, au mult de lucru în Parlament. Stimați colegi, în sală sunt 47 deputați, nu avem quorum, ședința se închide. După consultări, PDM, Promoldova lui Candu și Platforma DA au anunțat că Maia Sandu vrea organizarea anticipatelor și că ei nu sunt de acord cu dânsa. E zăcălebită toată lumea, deja se vadă. Doar PASUL a anunțat că este nevoie de alegeri pentru a curăța Parlamentul de corupți. În virtutea evenimentelor care s-au consumat ieri în Parlament, cu cea de-a doua tentativă de a investi în guvern. Noi considerăm că circumstanțele pentru dizolvarea Parlamentului sunt întrunite. Noi considerăm că nu sunt circumstanțe pentru dizolvarea Parlamentului și majoritatea parlamentară nu va permite ca acest Parlament să fie dizolvat. Maia Sandu îi așteaptă la consultări luni pe socialiști și pe cei din Partidul Șor pentru a putea anunța apoi despre dizolvarea Parlamentului. Tot la începutul săptămânii, o țară întreagă a crezut că majoritatea lui Dodon și Șor se va face mai scurtă. Procurorul general Alexandru Stoianoglu a venit să ceară ridicarea imunității deputaților lui Șor, Denis Ulanov și Petru Jardan, în vederea judecării și arestării lor. În această solicit ridicarea imunității parlamentare a deputatului în Parlamentul Republicii Moldova, Petru Jardan, încuvințarea ridicării imunității parlamentare în vederea reținerii, arestării, percheziției și trimiterii în judecată penală a deputatului în Parlamentul Republicii Moldova, Petru Jardan. S-a creat impresia că Stoianoglu s-a apucat de lucru, că are intenții serioase să lupte cu deputații corupți. În Parlament s-a votat ridicarea imunității celor doi, apoi au fost reținuți pentru 72 de ore. Stimați colegi, sunt în răbdare să vă fac declarații la timpul potrivit. Priviți știrile. Procuratura a anunțat că Jardan este bănuit de abuz de serviciu în proporții deosebit de mari, în interesul unui grup organizat condus de Șor și în detrimentul intereselor întreprinderii de stat Aeroportul Internațional Chișinău, aflată în perioada concesionării. Jardan este învinuit că ar fi prejudiciat statul cu 4,9 milioane de lei, fiind directorul aeroportului în perioada 2012-2019. Dați să lăsăm puțin răutatea. Denis Ulanov este fostul avocat al lui Șor și este învinuit de procuratură că ar fi prejudiciat statul cu 14 milioane de dolari și 23,8 milioane de euro prin implicare în fraudă bancară. După ce i-a luat procurorul din Parlament, colegii lor erau tare triști, cerând să fie aduși acasă pentru că ei formează o majoritate și au de lucru în Parlament. Care de noi o să ajungă acolo ne este locul. Trebuie să salveze țara oamenii. Noi toți suntem, în primul rând, copii ai cuiva. Nu vă imaginați ce au trăit mamele și bunicile și buniile noastre. Pe 25 martie aflăm vestea cea importantă. Judecătoria Chișinău, sediul Ciocana, a decis eliberarea provizorie sub control judiciar pentru 30 de zile a deputaților Denis Ulanov și Petru Jardan. Ei pot veni liber în Parlament și vota legile Dodon-șoriste și, desigur, Dodon are mare nevoie de ei pentru că majoritatea trebuie păstrată. Dați să dăm cu dovadă de comportament civilizat. Nu trebuie dat drum. Care-i concluzia? Să nu ne bucurăm prea mult pentru că nu justiția actuală va lupta cu deputații corupți. Rădăcinile corupției sunt atât de adânci încât doar o reformă strictă va putea aduce rezultate. Iar acum să ne aducem aminte că și deputații Marina Tauber, Regina Apostolova, Ilan Șor tot au rămas fără imunitate parlamentară și bine mersi. Eu nu vă urez ca să trăiți ceea ce am trăit eu personal în izolator 2 jumătate zile
și ce au trăit oamenii mei apropiați, neștiind cum eu mă simt și ce eu fac. Deputatul Octavian Țâcu a anunțat că pregătește un proiect de lege prin care vrea să scoată din cadrul legal Partidul Șor. În istoria Republicii Moldova a existat un caz la 23 august 1991, când Partidul Comuniștilor a fost scos în afara legii și declarat neconstituțional. Și astăzi eu cred că s-au întrunit condițiile pentru ca noi să declarăm Partidul Șor un partid neconstituțional și trebuie scos în afara legii. Grupul criminal Șor a fost principalul responsabil de fraudă, de escrocherie, spălare de bani și este autorul principal al furtului miliardului, care constituie cel mai mare jaf al secolului 21 în istoria Republicii Moldova și în toată istoria Republicii Moldova. Miliardele care s-au furat și a cărui autor este un președinte care și-a denumit Partidul Șor și a căror membri la ora actuală îi avem în Parlament și a căror imunitate ne-a fost cerută astăzi să o votăm. Vă interzicem să vorbiți despre Ilan Șor, despre Partidul Șor, despre Platforma pentru Moldova. Încă o dată noi asta o să auzim. Când ne numiți cumva, noi o să dăm în judecată și o să mergem până la Curtea Europeană, în care dumneavoastră, eu sunt sigură că aveți încredere. Trecem un pic și pe la Bălți. Renato Usat i-a luat-o pe dinainte lui Dodon și s-a vaccinat primul cu Sputnik V-ul rusesc. Primarul s-a vaccinat în Dubai, fiind într-o vacanță. Dar în Dubai cine v-a invitat? Domnule Gonța, eu am mers nu doar în Dubai, în plus am avut posibilitatea să mă vaccinez. Ci că l-au sfătuit medicii din Germania să se vaccineze cu serul rusesc. Ca să nu fie speculații de ce Usate s-a vaccinat cu Sputnik, cu alții, a fost recomandarea doctorilor mei din Germania, la care merg de ultimii 6 ani de zile la consultări pe mine. Cât adevăr și câtă minciună se ascunde în această declarație. Adică medicii din Germania, acolo unde se face Pfizer-ul, i-au zis lui Usatăi să se vaccineze cu Sputnik. Nu știu, nu știu. Nimeni nu poate să mă acuze pe mine astăzi că l-am susținut sau o să-l susțin pe Dodon, da? Că tras o fugă până la Dubai și a pus o doză de vaccină și e rău. Apropo, Dodon spunea că vrea să fie primul moldovean vaccinat cu Sputnik. Nu mă voi vaccina până când Sputnikul V nu ajunge în Republica Moldova. Iubirea față de Putin nu are margini, învinge totuși cel mai îndrăzneț, adică cel care se duce primul în Dubai. Wow! De-ar putea toți să se vaccineze prin Dubai sau prin Maldive, nu v-ar mai da ei votul, de-ar putea, ce-ar fi să fie. Eu am fost Nicolae Chicu și cam atât am avut să vă spun astăzi. Nu uitați să vă abonați la canalul meu de YouTube pentru a crește împreună. Dacă vă place ceea ce fac și vreți mai multe astfel de materiale, puteți să mă susțineți pe patreon.com/Nicolae Chicu. Le mulțumesc încă o dată noilor mei patroni, Nicolae Timco și Oleg Plopa. Dați un like la acest video și desigur urmăriți-mă pe Instagram. Aștept părerile voastre în comentarii. Pe curând!